Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit, am ajuns în sfârșit și la voi. Astăzi facem etalarea bonus pentru luna decembrie. Vă doresc sărbători fericite pentru că e luna sărbătorilor, să petreceți frumos Crăciunul, anul nou și să ne vedem, bineînțeles, cu bine și sănătoși cu toții în 2026. Hai să vedem mesajele bonus pentru vărsători pentru luna decembrie. Decide. Abundență și avans. La capătul cărților avem relax. Pentru unii dintre voi, mesajele probabil că așa că întotdeauna găsesc două variante, cel puțin în etalările de tarot, și aici la mijloc avem abundența, care nu neapărat se referă doar la partea materială, însă dacă există vărsători care în momentul de față au, nu știu, poate aveți o perioadă în care partea financiară e un pic complicată, să zicem, da? Și parcă nu reușiți să ieșiți la lumină cumva. E nevoie de niște eforturi din partea voastră, dar e nevoie și de a vă decide. Poate că unii dintre voi aveți două opțiuni din punct de vedere, nu știu, financiar sau, mă rog, da, job, nu știu, habar n-am. Trebuie, într-un fel sau altul, să vă luați un timp. Da? Relaxul ăsta care a ieșit aici, nu e vorba despre asta să-ți aducă viața ce-o fi, nu. Decizia ia ta, tu ia-ți un timp, câteva zile, nu știu, și meditează asupra ceea ce vrei să faci. Pentru că, din punct de vedere financiar, vei putea ajunge să avansezi cumva, dar în momentul în care știi cu claritate ce vrei, sau știi cu claritate care e drumul pe care vrei să-l iei, sau jobul pe care, nu știu, care consideri tu că e cel mai bun pentru tine, da? Aici nu e vorba despre pot să fac ce vreau sau pot să mă duc unde vreau. Nu, aici e vorba despre ai nevoie să meditezi un pic, când vine să spun, pentru că nu, aș spune că nu îți dă același, nu vei avea aceeași evoluție din punct de vedere financiar până când nu te vei pune de acord între minte și inimă, da, aici avem simbolurile, în legătură cu acest job sau proiect ce-o fi. Fiecare dintre voi poate fi, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. A doua variantă este că dacă nu e vorba despre finanțe, poate să fie vorba despre nevoia de a te odihni, pentru că poate, într-un fel sau altul, ai făcut prea multe lucruri în ultima perioadă. Abundența ne arată foarte multe lucruri, da? Ai fost implicat, nu știu, și din punct de vedere financiar, și în casă, și copii, și, nu știu, partener de viață sau în căutarea unui partener de viață, nu știu, au fost foarte multe în ultima perioadă, abundență de toate și nu ai avut timp să te relaxezi sau tu nu ți-ai dat voie să te relaxezi. Așadar, aici ți se spune, este ok să ai de toate în viața ta, să existe abundență de toate, da? Însă ai nevoie în același timp și să vezi o evoluție cel puțin pe o singură, nu știu, arie, dacă vrei, a vieții tale. Exemplu, dacă ai probleme în relație sau nu ai un partener de viață, încearcă să fii relaxat ca să poți să meditezi care sunt acele probleme, da? Întâi decide problema care există și apoi
din toată abundența ta interioară, mergi către acea problemă, da? Ca să poți să vezi poate anumite limitări pe care le ai. De ce nu avansează ceva în relația ta? De ce nu avansează faptul că, vezi, Doamne, sunt singur de mult timp și nu-mi găsesc pe nimeni? Există o limitare, pentru că aici avem o persoană care a avut un zid și l-a spart până la urmă. Are privirea temătoare această persoană. E reticentă. Oare o fi bine să ies de aici din aceste limitări? Așadar, tu nu uita că ești abundență și tu și eu și oricare dintre noi, da? Avem tot ce ne trebuie înăuntru nostru, dragii mei, ca să putem avansa, însă când suntem nehotărâți, că nu știm ce vrem, vreau un partener sau nu vreau, vreau să meargă relația mea sau nu vreau un job sau îl vreau pe celălalt. Când există o indecizie, pentru că tu trebuie să iei o decizie aici, nu se vede avans. Insist, probabil că ceea ce vor să ne spună cărțile pentru ambele variante este indiferent ce trebuie să, unde trebuie tu să spargi un zid și să avansezi, ia-ți timp de gândire, de meditare, câteva zile, da, ca să poți să iei decizia corectă pentru tine. Însă nu uita că înăuntrul tău se află și în jurul tău se află tot ce tu crezi că îți lipsește. Abundența e peste tot, dar aici, ce să spun, în această viață noi am fost învățați, da, de mici copii, că abundența se referă doar la material, doar la bani, doar dacă ai lucruri sau dacă ai bani sau dacă ai, nu știu, habar n-am. Toată lumea vorbește despre abundență doar din acest punct de vedere și nu este corect. Noi suntem abundență. În jurul nostru există de toate. Care sunt limitările noastre de nu ajungem să avem acele de toate? Căutați-le, fiecare dintre noi trebuie să le căutăm, da? Interesant, la voi au început etalările să fie din ce în ce mai interesante. Înainte era, bine, nici Scorpionul nu e mai prejos, dar am observat că în ultima perioadă Vărsătorul este și el foarte, foarte etalările sunt foarte, foarte interesante. Ia uite ce carte interesantă, a sărit Împăratul. Împăratul înseamnă control, înseamnă putere, înseamnă bogăție, dacă vrei, înseamnă structură, da? Autoritate, dar pe partea negativă înseamnă dominare, control, posesivitate, tiranie, de ce nu? Așadar, Împăratul vine cu următorul mesaj. Să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate. Pentru mine, acest mesaj se referă la, aș spune, fiecare dintre noi trebuie să știm să fim propria autoritate, da? Adică să fim stăpâni pe noi sau stăpânul vieții noastre, într-un fel sau altul. Însă, asta cere responsabilitate. Cum pot eu să fiu stăpână pe viața mea dacă nu mă responsabilizez în primul rând de limitările mele, dacă nu mă responsabilizez de deciziile pe care le am, dacă nu mi-asum anumite greșeli pe care le-am făcut și nu le rectific, cum pot eu să pretind să fiu o autoritate? Pentru că atunci când eu nu sunt sincer într-un fel sau altul cu mine, ajung să fiu posesivă, tiranică și așa mai departe. Este momentul ca unii dintre voi să vă asumați anumite responsabilități dacă vreți să fiți respectați, pentru că Împăratul este respectat, dacă vreți să fiți văzuți ca fiind maturi, adulți și așa mai departe.
Împăratul, la fel ca și împărăteasa, să nu uităm, cum am spus și în cursul de tarot, înglobează cei 4 regi, iar împărăteasa cele 4 regine. De-aia vorbim despre o completare, adică e o persoană completă. Atât împăratul cât și împărăteasa sunt compleți în energia lor. Nu putem să pretindem să fim autoritate dând cu pumnul în masă, ca și cum tu trebuie să mă asculți pentru că eu am, nu știu, 60 de ani, de exemplu. Nu. Vârsta nu demonstrează absolut nimic, dragii mei. Nu. Și eu asta am putut-o vedea în anumite persoane de 60 de ani și inclusiv de 50 de ani. Dacă zici, ok, 60 de ani, au trăit o altă viață și probabil că, e mai complicat să ne schimbăm, dar nu e imposibil. Dar am văzut persoane de 50 de ani care nu fac decât să pretindă respect, dar ele nu dau. Așadar, încercați să decideți ce vreți. Vreți să fiți un împărat respectabil? Învățați să vă asumați ce nu vă face un împărat. Mesaje interesante, sau cel puțin vin interesant mesajele. Avem temperanța, o altă arcană majoră, wow! Renunță la limitările autoimpuse, poftim. Vorbeam mai devreme despre acest avans, că simțeam că e vorba despre niște limitări. Dragii mei, temperanța înseamnă echilibru interior. Temperanța înseamnă contribuție. Eu contribui cu mine, contribui cu viața mea, contribui cu ceilalți. Da? Ce limitări îți impui singur? Unde te frânezi singur? Sau ce crezi tu că te frânează? Că de foarte multe ori poate fi vorba despre această energie a împăratului, o limitare pentru unii dintre voi. Prea multă autoritate poate să te limiteze, pentru că foarte multe persoane poate fug, zic între ghilimele, fug de tine pentru că te văd prea rece, prea strict, prea, nu știu, impunător, da? Prea dominator, prea posesiv. Și aici, atenție dacă astea sunt anumite limitări, pentru că de foarte multe ori ne ridicăm ziduri, aceste ziduri despre care vorbeam, ca să nu mai suferim, e de înțeles, însă nu putem să câștigăm nimic. Și aici e ca și cum ți se spune, decide ce vrei. Ce vrei pentru tine? Vrei să vezi o evoluție sau vrei să ai parte de tot ce e mai frumos în această viață, abundența? Sparge zidurile pe care le-ai ridicat în jurul tău, nu mai poți să pretinzi. Nici nu poți să pretinzi că tu le ai pe toate, împăratul, și aici împăratul, temperanța și abundența, nu pretinde că nu-ți lipsește nimic. Poate nu mai știi să te relaxezi în ultima perioadă, nu te-ai relaxat, poate nu mai știi ce înseamnă relaxarea. Fă ceva în privința asta, nu pot să spun altceva, dragii mei, wow, foarte tare. Și turnul, o altă arcană majoră. Aici avem, hai să le numim așa, mesaje foarte, foarte puternice, dacă vrei, sau triggere care poate pentru unii dintre voi ar trebui să o facă un click în cap. Turnul vine cu trezirea, turnul vine și ne spune wake up, dragă vărsător. Pregătiți-vă, asta spune acest mesaj, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Niciodată nu putem să avansăm dacă nu se întâmplă. Nu că nu putem niciodată să avansăm, ca să fim treziți, da? Viața vrea să ne trezească și ne zice nu mai poți așa, cu atât de multe limitări care tu singur ți le pui în calea ta, cu atâta nevoie de control, cu atâta, nu știu, poate tiranie pe alocuri, cu atâta credință că eu sunt puternic, împăratul.
eu sunt structură, ceilalți nu știu, habar n-am aici, este vorba despre mult, despre ceva foarte mult aici, cu abundența, da? Și viața, în inteligența ei, vine câteodată și ne zguduie terenul de sub picioare să ne arate că nu. Structura pe care noi ne-am construit-o nu e atât de solidă pe cât credem noi. Nu suntem atât de puternici. De multe ori punem anumite măscuțe pe față sau pretindem că suntem bine, pretindem că viața e frumoasă, ne păcălim singuri. Vărsătorii, să nu uităm că sunteți un semn de aer fix. Aerul înseamnă gândurile noastre sau mentalitatea noastră și în anumite momente suntem foarte fixiști. Mă includ pentru că și eu am multă energie de vărsător, însă fiecare dintre noi până la urmă și la coadă avem vărsătorul pe harta noastră undeva și până când nu vine un eveniment în viața noastră să ne zguduie terenul de sub picioare, pământul de sub picioare, nu facem nimic. Nu spargem ziduri, nu avansăm, nu evoluăm. Poate că este momentul să vezi ce s-a zguduit în viața ta în ultima perioadă. Eu sper că turnul ăsta nu este acum, da? Nu vine acum, ci a fost și acum sunt cumva consecințele și ți se spune meditează asupra lucrurilor care s-au întâmplat în viața ta, care au legătură cu limitările tale, care au legătură cu această energie a împăratului despre care vorbeam și care au legătură cu faptul că nu vezi evoluție pe un anume plan al vieții tale. Așadar, wake up, trezirea, dragi vărsători, și contribuiți aici cu temperanța, contribuiți mână în mână cu această viață, îmi vine un mesaj, și cu evenimentele care vor să vă facă să vă treziți. Nu pot să spun altceva. Nu vei putea vedea un avans, o evoluție până când nu te trezești și până când nu te decizi ce vrei cu adevărat. La capătul cărților avem Cavalerul de Monede. Încet, dar sigur vei ajunge departe, îți spune acest mesaj. Nu trebuie să o iei la fugă prin această viață, nu trebuie să-ți dorești să iasă lucrurile repede, nu trebuie să-ți dorești repede să se repare relația ta în cazul în care vorbim despre asta, nu trebuie să-ți dorești să-ți găsești repede pe cineva, nu trebuie să găsești, nu trebuie să alergi, să rezolvi lucruri repede, mai ales dacă ai foarte multe de rezolvat. Nu, ia-o încet. Fii precaut aici cu acest mesaj, cu privirea acestei persoane care e ca și cum în dubii, o fi bine, nu o fi bine, tu fii precaut, fii cu ochii deschiși, turnul vine să ne deschidă perspectivele, să ne deschidă ochii și mintea, da? Contribuie pentru tine, da? Ia-o încet, relax aici și cu Cavalerul ăsta de Monede. Dă-ți timp, Cavalerul de Monede este perseverent, el face lucrurile încet, încet, dar le face încet pentru că nu-i place să se întoarcă din drum și să ia din nou la mână ce au făcut deja, da? Așadar, foarte interesant aici. Hai să vedem pe iubire. Ce avem aici de la Îngerii Iubirii pentru voi? Foarte interesant. Un pic mixte mi se par mesajele, dar au noimă între ele, au o anume coerență. Conversație cu inima deschisă. Multă sinceritate e nevoie, dragii mei. Ocupați-vă de problemele voastre de familie și flirt. Ia uite. La capătul cărților aveam atrageți sufletul pereche. Pentru mine atracția și legea atracției nu funcționează cum, sau părerea mea, da? Pentru că am experimentat și eu anumite lucruri în această viață și nu funcționează legea atracției așa cum credem noi că ar trebui să funcționeze sau cum ni s-a spus prin filme, prin cărți, prin alte podcasturi sau unde ne-am informat noi despre această lege a atracției. Nu poți atrage în jurul tău, atrage sufletul pereche ca și cum ce suflet pereche, sau mă rog, care este idealul tău de suflet pereche, pentru că de aici pornește legea atracției. Dacă tu
nu știu, idealizezi femeia perfectă în felul tău, tu știi care sunt acele idealuri pe care le ai sau valori, ce cauți într-o femeie sau și femeile într-un bărbat. Da? Nu vei atrage niciodată acea persoană până când tu nu vei fi acea persoană. Deci eu vreau să rămână foarte clar că asta vrea să ne spună sufletele pereche. Când vorbim despre o relație karmică, știți că am mai făcut eu o diferență între ce înseamnă relație karmică și ce înseamnă suflet pereche. Sufletul pereche este acea persoană cu care tu rezonezi și n-ai cum să atragi un suflet pereche dacă tu nu rezonezi în ceea ce îți dorești de la acel suflet pereche. Da? Tu întâi trebuie să vibrezi în acea să fii ceea ce tu îți dorești de la celălalt ca să poți să atragi pe aceeași frecvență. Asta e legea atracției, da? Relația karmică este relația cu cineva de la care ai de învățat. Tu de la el și el de la tine. Punct. E foarte simplu de înțeles. Așadar, dacă sunteți într-o relație, dragii mei, aveți nevoie să vă deschideți și să vorbiți despre ce se întâmplă în voi, în relația voastră, în legătură cu partenerul de viață. Amândoi, pentru că de-aia suntem parteneri de viață. Eu mereu spun, nu suntem un cuplu înțeles, cuplu egal două persoane căsătorite. Nu, suntem un cuplu pentru mine egal parteneri de viață. Partener înseamnă facem amândoi eforturi ca această relație să funcționeze sau facem amândoi eforturi să ne separăm că e mai bine pentru amândoi. Așadar, fiți sinceri. Dacă există aici nevoie de control din partea uneia dintre voi, eu n-am de unde să știu cine e împăratul aici între voi doi, gelozie, posesivitate, tiranie, dominare, habar n-am, tot felul de prostii de genul ăsta, pentru că întotdeauna când vorbim nu trebuie să rectificăm părțile noastre pozitive, trebuie să ne rectificăm năravurile, da, umbra, nu să o ascundem, ce să spun, o punem pe masă. Domne, uite, asta este ce se întâmplă între noi, asta e ceea ce eu văd, asta e ceea ce eu simt, hai să vedem ce facem cu ele. Dacă ai de-a face cu o persoană tiranică, ai nevoie să iei o decizie, da? Are balta pește, ți se spune. Nu e vorba aici nici despre a sta lângă o persoană dominantă, dar nici a fi tu cel dominant sau controlator. Ocupă-te de problemele tale de familie, ocupă-te de problemele pe care le ai în relația ta, lasă părinții, pentru că aici sunt sub mesajul, da, care există pe această carte, spune viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Eu nu cred că are nicio legătură, părinții noștri nu au legătură cu ce se întâmplă în relațiile noastre. Noi trebuie să ieșim din, da, turnul, iluminează-te, trezește-te, n-are legătură cu ce ți-a zis mama sau ce ai văzut în familia ta. Nu, problemele pe care le ai în relația ta sunt ale voastre. Luați-le, puneți-le pe masă, conversație cu inima deschisă și va trebui să vorbiți și despre, aici vorbim despre flirt. Flirtul în acest context nu se referă la hai să începem să ne facem ochi dulci din nou, să ne recucerim. Nu, aici este vorba despre oferă-le celorlalți energia ta, oferă-le din energia ta, nu știu cum să traduc cuvântul ăsta, desenfadada. Hai să o numim o energie pozitivă, dacă vrei. Oferă, dacă tu oferi în relația ta energie pozitivă, celălalt va vedea și va exista un avans, un progres. Dar dacă aici vorbim numai despre energie de dominare, tiranie și așa mai departe, sau control sau posesivitate, avem o problemă, hai să vedem. Poate e problema mea, poate e problema lui, poate, nu știu, problema noastră pe rând, da? Suntem pe rând posesivi și geloși. Trebuie să înțelegem că nu avem lângă noi decât ceea ce suntem, da?
Asta vrea să ne spună acest mesaj cu atrage sufletul pereche. Poate că e nevoie să o luați un pic încet, încet, pentru că veți ajunge să treceți peste ce se întâmplă între voi, însă condiția este să observați și să aveți conversații, comunicare. Noi nu știm să comunicăm în general oamenii, nu, doar reproșăm, scoatem ochii și nu mergem mai departe de atât. Asta e ce înseamnă comunicarea în general. Și e păcat, dragii mei, sunteți amândoi, aveți foarte multe lucruri înăuntrul vostru, abundență, da? Această abundență, sunteți capabili fiecare dintre voi să veniți, da? Temperanța, să veniți cu contribuția voastră ca să puteți să depășiți problemele care... Când a fost ultima oară când v-ați relaxat împreună, când v-ați luat amândoi și ați ieșit singuri, de exemplu, sau ați făcut lucruri relaxante împreună? Când? Voi știți, întrebați-vă, aici avem niște ziduri care trebuie sparte de amândoi, bineînțeles, parteneri de viață, să nu uităm, da? Dacă sunteți singuri, fiți sinceri cu voi, dragii mei. Vreți sau nu un partener de viață? Pentru că dacă vreți, trebuie să demonstrați. Să demonstrați responsabilitate, să demonstrați asumare, să vă vedeți umbrele și voi, să... Poate, de ce nu, să vă schimbați, pentru că turnul înseamnă schimbare, să vă schimbați anumite concepții în legătură cu aoleu, nu, că dacă am 40, 50, 60 de ani, eu nu mai pot, dragă, să flirtez, eu nu mai, cum adică, păi eu să mă vadă pe mine lumea că fac ochi dulci, nu știu cui, hai, pe bune, pe bune, despre ce vorbim? Dacă ești singură ca persoană, hotărăște-te ce vrei. Vrei un partener de viață sau nu? Ca să poți să ai un partener de viață, tu trebuie să începi să contribui cu această situație. Da? Are balta pește, ți se spune aici. Deschide-te, trezește-te, începe și tu să flirtezi, dar nu pentru a cuceri. Atenție, nu doar pentru asta. Pentru că o relație se poate începe doar cu cucerirea. Însă ce faci după ce trece acele, cum se spune, 3 luni, de la 3 luni la 3 ani? Mie mi se pare o tâmpenie chestia asta cu atâta ține dragostea. Nu, dragii mei, dragostea ține o viață întreagă dacă este alimentată. Dacă nu, moare. Da? În Spania se zice muere la mor. Pe bune, nu moare iubirea. Murim noi că suntem stupizi. Acum, puneți mâna și, dacă vă doriți, bineînțeles, lucrați în primul rând cu voi. Lucrați cu voi întâi ca să atrageți persoana pe care vă doriți. Nu puteți să faceți, să faceți cerințe, era să zic. Nu puteți să cereți Universului, da, să stați așa voi și să meditați și să ziceți: Doamne, vreau persoana asta care mi-a scris-o pe hârtie aici, da? Cu calitățile astea, cu valorile astea, cu mentalitatea asta, cu... N-ai cum să faci așa ceva când tu nu ești ceea ce ai pus pe hârtia aia. Ok, da. Wow, iau ce s-a întors. Bruja, s-a întors The Witch, vrăjitoarea. Care dintre voi aveți mentalitatea că sunteți: mamă, parcă sunt blestemat, nu merge nimic bine în viața mea, nu nici pe iubire, nici pe bani, nici pe... Care dintre voi aveți această mentalitate? Și aici, cum eu scot cărțile așa, da, așa le așez mereu, începând din partea asta, fii foarte sincer cu tine și decide-te odată dacă e vina blestemelor, dacă e vina vieții, că e, cum se zice, viața e o parașută, ca să nu zic cuvântul ăla că ăștia te taxează pe YouTube, da? Hotărăște-te. Ești tu cel care nu ești sincer cu tine sau rămâi în acea concepție că viața e... ce am zis mai devreme și că, vezi, Doamne, parcă ești blestemat. De ce nu-ți asumi că ai de făcut o muncă personală reală
asumată și cu responsabilitate. De ce? De ce arunci pisica moartă în curtea celuilalt, de exemplu? Dai vina pe viață și pe orice altceva. Nu e vorba de a da vina pe tine, atenție, nu mă înțelegeți greșit, niciodată nu mă voi focusa pe a vă spune să dați vina pe voi. Nu, vinovăția e cel mai tâmpit sentiment de care putem să ne agățăm. Nu trebuie să te învinovățești, trebuie doar să vezi, da, să te trezești și să zici, ok, de mine depinde ce vreau să cred în această viață. Dacă până acum am avut anumite comportamente sau limitări, eu trebuie să mă responsabilizez că dacă nu am ceea ce mi-am dorit în totalitate, abundență, toată abundența, da? Dacă nu am ce mi-am dorit până acum, este pentru că eu m-am auto-limitat. Da? Așa că lasă blestemele și alte chestii pe care dai vina și pune mâna și asumă-ți ce ai tu de făcut. Avem șarpele. Blesteme, șarpe, atenție! Șarpele vorbește despre atracție și despre dorință. Ce te tentează? Sau de ce te lași tentat de lucruri? Șarpele știm că în Biblie a fost figura animalului care a tentat acele două personaje din Biblie ca să încalce niște reguli sau, hai să spunem, dorința și atracția, ca să nu fac comparație cu șarpele din Biblie, dorința și atracția, întreabă-te dacă nu cumva ești atras doar de persoane sau te atrage într-un fel sau altul partea obscură a anumitor persoane în cazul în care vorbim aici despre iubire. Sau te lași tentat doar de pericole. Nu știu, cu cât e mai riscantă afacerea, cu atât mă bag în ea. Cu cât persoana e mai ciudată, cu atât mă atrage mai tare. Întrebați-vă dacă aici există un... Sau poate nu vedeți? Poate nu vedeți, de aia nu vreau să spun că simt aici că insistă să vedeți anumite lucruri. De ce anumite lucruri sunt cum sunt în viața voastră? Poate nu vedeți dedesubturile unor persoane, de exemplu, dacă sunteți singuri, întâlniți pe cineva, voi intrați în relație fără să fiți atenți, probabil, la anumite semnale și vă ghidați doar pe, wow, dacă sexul e super tare, mergem în continuare, deci aici fiți atenți la ce s-a repetat, îmi vine să zic, pentru unii dintre voi. Și avem lupul, un animal foarte inteligent și un animal care trăiește în grup, dragii mei. Să nu uităm cine este figura unui lup, da? Nu e un lup singuratic aici, nu mai urla la lună singur. Lupul nu este făcut să trăiască singur, are nevoie de un grup ca să supraviețuiască. Avem istețime sau inteligență, aici mesajul, și avem liniște, dar acea liniște de pâș-pâș, da? Trebuie să... Și vezi tu, s-a așezat pe aceeași linie aici cu avansul ăsta. Trebuie să fii, într-un fel sau altul, să-ți pui mintea la contribuție, da? Voi sunteți oricum extrem de inteligenți. Trebuie să vedeți care sunt lucrurile la care trebuie să renunțați. Lucruri sau, nu știu, limitări sau păreri sau, nu știu, concepții, nu contează. Trebuie să renunțați la ceva aici cu turnul. Și
pe lângă faptul că într-un mod inteligent ar trebui să faceți pași către o anume evoluție, este și în liniște, da? E ca și cum lupul când merge oricum nu-l aude nimeni, da? El pășește de parcă nici nu parcă plutește, nu calcă, da? E posibil să aibă legătură cu flirtul. Pentru cei care nu vă dați voie, dragii mei, să vă mai puneți pe piață și să încercați să introduceți flirtul. Dar, atenție, nu uitați că nu e doar despre a cuceri, ok? Lupul nu este șiret, nu este un animal șiret, dar este foarte inteligent. La capătul cărților avem pisica. Măi, avem aici 3 animale pentru voi, șarpele, lupul și pisica. Și aici vorbim despre gelozie și bârfă. Acum, na, ce să zic? Ești în centru unei bârfe? Sau tu apleci urechile la bârfe? Vorbim despre gelozie, ești o persoană posesivă și geloasă? În general se spune că vărsătorul nu, se spune că vărsătorul e detașat. Nu cred, eu cred că este exact invers. Vărsătorii, din ceea ce eu am experimentat ca vărsător, da, n-are nicio treabă cu detașarea, nu, dimpotrivă, vărsătorul ține, are nevoie de control, este posesiv, este gelos, da. Acum, nu știu la ce se referă această pisică, dar din nou vorbim de un animal inteligent. Avem 3 animale inteligente aici. Hai să mai vedem alte mesaje. Wow, foarte lungă este etalarea voastră și la leu, aici la fel de lungă, da? Sunteți pe aceeași axă cu leul. Pare că la voi se întâmplă lucruri. Fii sincer cu tine însuți, poftim. Nu are nevoie de explicație acest card. Întotdeauna este posibil să rescrii povestea, da? Istoria vieții tale sau a ultimei perioade, de ce nu? Tu decezi dacă vrei să o schimbi. Aici avem o persoană care are o piatră în mână, care vrea să spargă această carapace acestui melc sau ciofiel, da? Doar tu poți să schimbi ceva. Și protestează, ți se spune să protestezi. E ca și cum începe tu o revoluție. Dar aici nu e vorba despre o revoluție împotriva celorlalți, e vorba despre propria ta revoluție aici cu turnul Uranus, dragi mei. Eu ce să vă fac? Este partenerul vostru de viață, Uranus. Nu e vorba să fii un rebel, să protestezi pentru orice ce pune mâna și protestează pentru ceea ce nu te lasă să avansezi, protestează. Începe revoluția interioară, revoluția ta interioară. Pluto e la tine acasă și el încearcă să te revoluționeze. Dacă vrei să facă mari schimbări în viața ta, încearcă să accepti să faci anumite schimbări unde știi că ai niște limite. Nu trebuie să te schimbi de la zero. Însă are foarte mare relevanță aceste mesaje, pentru că avem 2 mesaje. Hai să vedem dacă mai avem aici. Cu turnul putem să spunem că e al 3-lea mesaj care ne vorbește despre, și ăsta cu conversație cu inima deschisă, care ne vorbesc despre sinceritate. 4 carduri care vorbesc într-un fel sau altul despre a fi sincer. Aici vorbim de sinceritate pentru că această persoană este goală, e dezbrăcată, e ca și cum ăsta sunt și mă arăt așa cum sunt. La capătul cărților ce avem? Înconjoară-te de iubire. Chiar dacă vă lipsește iubirea sau poate treceți printr-o perioadă complicată din punct de vedere emoțional, dragii mei, nu renunțați la a
căuta să fiți înconjurați doar de oameni care au de oferit iubire și, bineînțeles, la rândul vostru să oferiți. Deci aici este despre asta. Ce să zic? Încet, dar sigur vei ajunge departe? Sau aș spune eu, doar încet vei ajunge departe cu siguranță. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. E foarte interesantă etalarea voastră. Ciao!